Bine v-am regăsit la un nou haul de cumpărături din supermarketul Kaufland, de unde am cumpărat condimente pentru chiftele, cubete cu brânză, smântână vreau din România, am luat o legătură de pătrunjel și una de mărar, o pungă din aceasta Nesquik cu cereale, aceasta a fost gratuită, obținută prin cupon ca urmare a participării la concursul Vocea României. Nuggets din aceștia de la Agricola, casa țărănească, legume pentru ciorbă de perișoare, morcov, piept de pui, saci menajer de la Fino. De la Dr. Oetker avem un jeleu din acesta, niște noodles, aceștia sunt cu crab, o cutie din aceasta cu năut, un milk burger, o doză de Schweppes, o pâine, niște ciuperci, mai avem niște fulgi de porumb pentru șnițele, lapte de consum, am luat vreo 5 sticle și iarăși niște noodles. Toate aceste cumpărături au costat 130 de lei.